Anul 2020 încă nu este gata. Dacă încă îți plângi de milă, dacă încă ești deznădăjduit, dacă încă nu știi ce să faci să te ridici, ține aproape de mine, pentru că am un plan pentru tine și pentru toți cei care doresc să meargă la nivelul următor. Vă încurajez ca să urmăriți pagina mea business, e-mail-urile de la mine. Urmează noi și noi surprize pe care le pregătesc pentru mici întreprinzători, antreprenori, liberi profesioniști, oameni. Bună dimineața și bine te-am găsit! Suntem live, am reușit ca să intru în direct cu tine. Îmi tot propun de ceva timp și nu știu unde a zburat acest an. Dacă te întrebi și tu unde a zburat acest an, ce s-a întâmplat cu viața, cu afacerea ta, nu știi ce să faci ca să te redresezi, sper că episodul de astăzi să te inspire. Astăzi mi-am propus ca să vorbesc cu voi despre 5 lucruri pe care nu le știi despre mine în anul 2020, pentru că vreau să împărtășesc din experiența mea personală, să vă încurajez, să vă inspir și să continuăm anul 2020 cu succes, pentru că niciodată anul nu trebuie să se termine exact așa cum a fost până acum, nu? Mai avem din această perioadă a anului, sunt o lună jumate, sunt destule zile, mai bine de o lună jumate din acest an, destule zile în care poți să iei decizii, poți să faci schimbări, poți să faci foarte multe lucruri pe care ți le-ai propus și poate încă nu ai reușit. Soarele meu exact în acest moment s-a gândit să vină. Așa că dacă nu aveți o rază de soare, împart cu voi, da? O să mă vedeți probabil un pic ciudată, un pic colorată. Nu am preconizat, este o zi însorită, o zi norată la noi în Arad. Tocmai acum s-a gândit ca să iasă soarele când eu în sfârșit am reușit să intru live cu voi. Bună dimineața, bună dimineața, bună dimineața! Spuneți-mi de unde sunteți, ce mai faceți, dacă este soare la voi sau nu, dacă este soare în viața voastră sau nu, ce se întâmplă cu viața voastră, cu afacerea voastră, ce se întâmplă cu anul 2020 pentru voi. Dacă ar fi să-ți spun despre anul 2020 și ce a însemnat sau ce înseamnă el pentru mine, pentru că anul nu este gata și să știi că o cursă cu obstacole este victorioasă în momentul în care ajungi la final, așa se spune. Nu contează pe ce loc ajungi, când este vorba de o cursă de obstacole, interesant este dacă ajungi la final sau nu. Eu astăzi mi-am propus ca să vă încurajez să vă regândiți toate aspectele din viața voastră care poate n-au fost așa cum vi le-ați fi dorit sau cu siguranță, cred că nimeni nu și-a dorit un an 2020 la forma la care este el. Dar să vă inspire, să vă încurajeze, să vă reorganizați, să vă redresați, să vă reorientați gândurile, atitudinea personală. Știu că mulți dintre voi îmi mărturisiți că în momentul în care mă vedeți, în momentul în care mă ascultați, se întâmplă ceva cu voi, cu mintea voastră, cu sufletul vostru, imediat găsiți motivație, inspirație, curaj de a merge mai departe. Exact asta mi-am propus astăzi să fac pentru voi. Nu ne-am revăzut de o lungă perioadă. Cumva viața mea a luat-o și ea un pic razna, deși în mod, hai să spunem, organizat și focusat.
poate că n-am mai avut timp să fac toate lucrurile pe care mi-aș fi dorit și uite, unul dintre ele n-am mai reușit să fiu săptămânal alături de voi și mă gândesc serios ca să reluăm live-urile noastre împreună, obiceiul de a ne vedea din când în când, de a veni către voi cu inspirație, motivație, cu tips and tricks despre social media, afaceri de succes, inspirație ca să trecem peste obstacole, să ne dezvoltăm afacerile online și să reușim ca și mici antreprenori să creștem tot mai mult și tot mai mult, să trecem peste obstacole. Bună dimineața, bună dimineața! Uite, o avem pe Nata din Timișoara, pe Olga din Baia Mare. Bună ziua, bună dimineața, da, e aproape ziua. Mă bucur foarte mult că sunteți într-un număr atât de mare live cu mine. Chiar aveam emoții, dacă cumva ați uitat de mine după atâta timp. Hai să vă povestesc ce s-a întâmplat în anul 2020, 5 lucruri pe care probabil nu le știi despre mine. În primul rând, anul 2020 pentru mine a început în forță. Aveam foarte multe planuri mărețe pentru acest an. Aveam proaspăt lansat membership-ul de business coaching și de instruire a mămicilor antreprenoare care doreau să-și dezvolte afacerea prin social media și să găsească echilibrul dintre ceea ce înseamnă business, viața de familie, viața de mămici antreprenoare și să le ajut să se motiveze, să se organizeze, să învețe cum să se promoveze într-un mod inteligent, să atragă recomandări, relații, parteneriate, să le susțin. Cei care mă urmăriți de mai mult timp știți că de foarte mulți ani, sunt aproximativ aproape 4 ani de zile, de când sunt într-o misiune de a ajuta în special mămicile antreprenori. M-am regăsit foarte mult în această ipostază, în fel și fel de frustrări. N-a fost ușor ca să mă ambiționez, să mă organizez, să-mi echilibrez viața, să-mi urmez și visul de a avea o anumită independență, un anumit succes financiar, să fac ceea ce îmi place. Pot să spun că la un moment dat m-am ambiționat ca să îmi dezvolt și mai mult propriul meu business, pentru că pur și simplu eram sătulă de tot ce însemna scutece, făcut de mâncare, făcut curățenie, da? Toate lucrurile alea care vin cumva la pachet în viața ta, pentru care nu ești pregătită. Un copil în viață înseamnă o nouă viață, de fapt. Foarte multe lucruri nu mai sunt ca înainte, trebuie să înveți, să te reorganizezi și mai ales dacă nu-ți dorești să pierzi din valorile tale personale, din visele tale, din dorința de a te afirma, de a te dezvolta, din a-ți urma visul de a crea o stabilitate financiară, de a contribui cumva la viața ta. Întotdeauna am spus că sunt foarte multe mame deosebite și eu cunosc multe care efectiv sunt dedicate 100% la tot ce înseamnă viață de familie și în felul acesta își găsesc fericirea, împlinirea personală și este tot ce și-au dorit de la viață, dar sunt multe femei ca și mine care vor mai mult. Și când vrei mai mult și ai anumite frustrări, este foarte greu să te pornești, să te organizezi, să te direcționezi și o bună perioadă am venit cu exemplu personal, cu motivație și inspirație pentru mămicile antreprenori și pot să spun cu mândrie că am ajutat foarte multe mămici. Mii de mămici m-au urmărit, s-au lăsat inspirate, motivate, încurajate, îndrumate și instruite în lumea antreprenorilor și au reușit să pășească
tot mai mult și tot mai mult pe calea spre succes. Anul 2020 pentru mine a început în forță cu un vis măreț de a ajuta cel puțin 1000 de mici antreprenori ca să pășească în lumea business-ului online, să învățăm cum să ne promovăm în social media și cum să reușim să ne dublăm, să ne triplăm afacerea prin intermediul postărilor noastre pe Facebook, pe rețelele de socializare, prin intermediul activității noastre pe social media, pentru că petrecem cel puțin 4 ore pe telefon în fiecare zi, chiar mai mult în prezent, da? Și avem posibilitatea, suntem la un click distanță ca să găsim noi clienți, noi parteneriate, noi recomandări. Este foarte, foarte ușor la ora actuală să-ți construiești un business online. Pur și simplu trebuie să înveți cum și să începi să-ți direcționezi și să-ți dezvolți această activitate în mod intenționat. Ei bine, ce s-a întâmplat? Al doilea lucru pe care nu îl știi despre mine este că a venit pandemia și am luat o decizie cu toată inima de a ajuta în mod gratuit pe toată lumea. Toate mămicile antreprenori care au avut nevoie de ajutor la momentul respectiv. S-a întâmplat un blocaj. S-a întâmplat că ne-am trezit izolați în casă, cu copii, cu joburi online, cu multe lucruri de făcut, cu viața dată peste cap, cu afaceri blocate, afaceri închise. Unii am reușit să ne redresăm, alții nu, cu foarte multe frustrări, foarte multe lucruri care nu funcționau, cu limitări, cu acest sentiment în care efectiv nu poți să schimbi ceva, nu stă în puterea ta, da? Sunt multe lucruri care în viața noastră stau în puterea noastră și destule lucruri, printre care această pandemie, felul în care a reacționat toată planeta, ce s-a întâmplat cu viața noastră, cu afacerile noastre și toate transformările peste noapte pentru care pur și simplu nu am fost pregătiți. Și atunci am spus, bun, ok, pentru mine nu era o prioritate, hai să spunem, aspectul financiar, deși mi era foarte ok la momentul respectiv. Membership-ul VIP Membership avea aproape 200 de membre, eram în plină redeschidere a porților pentru noi membre. Chiar am avut un maraton de povești de succes. Zeci de mămici au dublat și au triplat afacerea, au început să se redirecționeze, au început să crească. Am făcut campania Un dar pentru un prieten, totul va fi bine, în care efectiv am ghidat toate persoanele care au dorit ajutorul meu, le-am ghidat cum să-și repornească vânzările în mediul online. În momentul în care am văzut oameni ridicându-se, mame care au rămas fără joburi sau fără sursă de venit, sau femei care efectiv și-au făcut curaj și au început o activitate complet nouă care n-ar fi îndrăznit vreodată. Le-am văzut ridicându-se, una după alta, le-am văzut prinzând curaj, le-am văzut prinzând încredere. Mi-am dat seama cât de multe lucruri pot să realizez și cât de mulți oameni pot să ajut prin intermediul social media. A fost un moment în care toată planeta, să spun așa, a căzut și eu m-am încăpățânat să mă ridic și m-am încăpățânat ca să inspir în jurul meu. Am făcut foarte multe lucruri pe care n-aș fi crezut că le-aș face vreodată. Sunt o perfecționistă, sunt o profesionistă, sunt un coach, un business trainer cu foarte multă experiență, sunt peste 20 de ani de experiență
efectiv ca și trainer, business coach în vânzări. Experiența mea în social media deja este de 6 ani de zile cu rezultate remarcabile, atât din punctul de vedere personal, cât mai ales pentru oamenii pe care îi ajut. Este fantastic, absolut tot ce s-a întâmplat în viața și în cariera mea și am ajuns într-un punct în care exact viața asta întoarsă pe dos m-a pus la colț și pe mine, exact așa cum v-a pus la colț și pe voi. Au fost foarte multe frustrări personale, doamnele care știu ce înseamnă un coafor, o manicură. Da, au fost niște momente nu tocmai plăcute în care am fost tentată să nu apar online, să mă retrag cumva. Mi-era rușine, mi-era teamă ce o să gândească lumea, dar mi-am dat seama că simplul fapt că sunt prezentă alături de voi inspiră, încurajează, dă un exemplu personal care este preluat de foarte multă lume. A urmat o perioadă în care multă lume a spus dacă Alina poate și eu pot. Și atunci am spus că visul merge mai departe. Pentru că am văzut zeci de persoane, sute de persoane, chiar mii de persoane, încet, încet, reactivându-se, organizându-se, reinventându-se, pentru că unii oameni s-au oprit, unii oameni au învățat să meargă mai departe. Unii oameni încă stau pe loc și nu e ok. Alți oameni chiar au făcut mulți pași. Sunt atâtea afaceri care au renăscut cu ajutorul meu în ultimele luni, atâtea vieți care au fost schimbate în bine, și asta pentru că am îndrăznit să schimb ceva în activitatea mea. Este al treilea lucru pe care nu îl știi despre mine. Am schimbat absolut tot în acest an, în activitatea mea. Direcția de business, direcția de training, pentru că dacă am fost într-o misiune în ajutorul mămicilor antreprenori și foarte mult timp din cariera mea am investit-o în această direcție și chiar era membership-ul, VIP membership, care funcționa și care era totul activ și se dezvolta în continuare, erau rezultate, am luat decizia să-l închid. Am luat decizia ca să-l închid pentru că mi-am dat seama cât de mult pot ajuta punând accent pe o altă bucată din expertiza mea și din activitatea prin care sunt capabilă ca să învăț și să ajut oamenii din jurul meu. Sunt atâția oameni care s-au trezit brusc în mediul online. Dacă ți se pare că nu ești auzit, nu ești văzut, nu știi de unde să începi să-ți promovezi afacerea în social media, cum să-ți crești vizibilitatea, cum să-ți dublezi, să-ți triplezi vânzările, cum să folosești social media fără să îți faci o reclamă în mod agresiv, ci din contră, să atragi clienți, recomandări și relații. Acesta este elementul care pot să spun că mă pricep cel mai bine ca să învăț oamenii, să le explic, să-i încurajez, să-i îndrum și să le arăt un sistem, un proces care are rezultate. Și nu oricum, în condițiile în care economisești timp, energie și bani, ajungi mult mai repede la rezultate. Pentru că eu sunt o mare adeptă a promovării organice, a promovării profesioniste. Ce s-a întâmplat odată cu pandemia este că absolut toate afacerile, mici, mari, cu experiență, fără experiență, din diverse domenii de activitate, s-au trezit împinse în mediul online. Pentru România, mai ales, lucrul acesta a fost o schimbare radicală. Sunt foarte mulți oameni care încă nu au o adresă de e-mail, dar au o afacere.
Să știți că în ziua de astăzi, în acest moment, este foarte valabil un lucru care în urmă cu, hai să spunem, 5 ani încă se spunea în glumă: dacă nu ai Facebook, nu existi. Astăzi, cu toată sinceritatea, dacă nu ai Facebook, nu existi, mai ales ca și afacere, antreprenor, în condițiile în care, uite, în fiecare zi, poți să spui cu certitudine ce se va întâmpla mâine cu anumite domenii de activitate? Nu. Dar poți să spui cu certitudine că ai un telefon mobil. Cred că toată lumea care se uită în acest moment la acest live sau inclusiv în reluare are cel puțin un telefon mobil conectat la internet, da? Suntem conectați, suntem online. Folosește acest online pentru a te promova, pentru a te conecta la noi clienți. În prezent, 70% din cumpărături se fac prin intermediul rețelelor de socializare. Oamenii cumpără direct de la oameni. Trăim niște vremuri deosebit de interesante din punct de vedere antreprenorial. Website-ul nu mai este o prioritate. În schimb, prezența în social media, da. Am lansat, am transformat toată experiența mea personală într-un curs fantastic. Branding personal magnetic. Am închis VIP membership și am lansat în mod oficial acest curs. Cursul de branding personal magnetic a avut efectiv rezultate fabuloase. Recent am terminat a doua serie de cursanți. Am văzut sub ochii mei afaceri crescând, oameni care au început să prindă viziune, curaj, sunt capabili să-și construiască singuri o strategie social media, sunt capabili ca să atragă către ei vizibilitate, audiență, interacțiune. Dacă înainte de a participa la cursul de branding personal magnetic le era teamă să se afișeze chiar și într-o poză, nu într-un live, foarte mulți oameni au învățat să facă un video, au învățat să îndrăznească să facă un Facebook Live, au înțeles cât de mult contează prezența în social media și cât de mult contează să înveți să fii un profesionist. Cum să faci lucrul acesta într-un mod simplu, la îndemână, atractiv și să reușești să te faci cunoscut? Ce înseamnă o nișă de piață? Unde sunt clienții tăi? Ce să faci ca să atragi într-adevăr lumea către tine? Care sunt lucrurile care nu funcționează și care sunt lucrurile care funcționează? Toată experiența mea din întreaga mea viață am pus-o în acest curs. Feedback-ul, în momentul în care am lansat chestionarul la finalul cursului și am întrebat cum a fost cursul și dacă se consideră că ar fi trebuit schimbat ceva sau poate ar mai fi trebuit adăugat ceva, toată lumea a fost de acord că e un curs fabulos, că este tot ce trebuia să fie, că a adus răspunsuri, că a adus claritate. În momentul în care știi unde ești, unde îți dorești să ajungi, cu siguranță vei găsi o cale. Iar dacă cineva îți mai și arată un sistem, un proces, îți explică pas cu pas, sunt convinsă că poți să progresezi pe acel drum. Și am făcut această lansare, această redirecționare a activității mele și apoi marele lucru care nu-l știi despre mine și aici cred că sunt convinsă că 99% dintre cei care vă uitați la acest live, inclusiv cei care ați fost în VIP sau în cursul de branding personal magnetic, sunt convinsă că nu știți acest lucru. Astăzi vin cu secrete adevărate din spatele scenei. Punctul 4 pe care nu-l știi despre mine și anul 2020 sunt frustrările mele personale. Tocmai de asta o bună perioadă nu m-ai văzut. Am ținut ștacheta ridicată la un curs la înălțime, fabulos.
Am dat tot ce am putut mai bun și, într-adevăr, la ora actuală pot să spun că am un sistem, un proces, o rețetă concretă care funcționează și care absolut oricine, chiar dacă nu ai experiență în domeniul vânzărilor, nu știi mai nimic despre social media, îți este teamă să faci un Facebook Live sau nu știi cum să-ți alegi cuvintele ca să ai postări atractive și să atragi vânzări, recomandări și relații, pot să spun cu certitudine că am posibilitatea să te învăț la modul cel mai concret, în timp scurt, cum să iei un start fabulos și să transformi social media într-o trambulină, într-o rampă de lansare pentru afacerea ta. Și cum să faci lucrul acesta rapid, economisind timp, cu rezultate și mai ales să te dezvolți cât se poate de repede, să-ți crești afacerea, pentru că asta este ceea ce ne dorim. Eu întotdeauna am fost un om al rezultatelor. Într-un final, când tragi dunga, contează ce se întâmplă. Dacă ești pe profit, dacă afacerea ta se dezvoltă, dacă viața ta este așa cum îți dorești sau dacă te îndrepți în direcția în care ți-ai dori să trăiești. Pentru că, sincer, dacă în prezent alergi într-o direcție care nu îți place, schimbă direcția. În fiecare zi putem să alegem. În fiecare zi putem să facem schimbări în viața noastră. Frustrarea mea a fost pasiunea și sufletul meu de a fi în ajutorul mămicilor antreprenori și decizia de a face o schimbare, de a ajuta mici antreprenori să facă acest pas către online, să supraviețuiască schimbărilor care s-au întâmplat în acest an. Atât în ceea ce privește afacerea lor, modul de desfășurare, încrederea personală, felul în care ne prezentăm în social media și faptul că au scăzut drastic vânzările și vizibilitatea. Da, a fost un moment de creștere și cei care ați fost alături de mine știți acest lucru și l-ați simțit din plin. Dar, mai nou, există din nou așa o curbă descendentă. Să știți că lucrul acesta nu se întâmplă pentru că social media nu funcționează. Lucrul acesta se întâmplă că toată lumea vinde prin intermediul rețelelor de socializare. Toată lumea vinde, toată lumea cumpără, este multă agitație. Sunt fel și fel de oferte. Oamenii urmăresc poate chiar 6 ore pe zi, poate 8 ore pe zi, urmăresc fel și fel de oferte, de traininguri, de direcții, de păreri, de emisiuni, de știri, da? Unde v-ați luat informațiile despre ultimele știri, nu? Despre alegerile din Statele Unite? Tot din social media. Este sursa de informare, de funcționare, principala pârghie în viețile noastre. Este o sursă care ne și mănâncă timpul, ne și influențează cât se poate de dramatic în ceea ce privește existența noastră, pentru că mulți dintre noi am ajuns să trăim efectiv pe rețelele de socializare și am uitat să mai trăim și offline. Am uitat să mai facem multe lucruri din viața noastră. Sper să reușiți să dați la o parte acest aspect și să păstrați partea bună din social media. Frustrarea mea personală a fost aceea de a renunța la un drum pe care l-am construit foarte mult timp, în care am investit multă energie, suflet, pasiune, profesionalism și un drum care funcționa pentru un nou drum. Am stat în această perioadă, cât timp a fost cursul de branding personal magnetic, este adevărat. Am pus niște întrebări și în particular și în grupul suport gratuit pentru mămici antreprenori. Cumva aș fi vrut să le pot duce în paralel pe amândouă. Sincer, cu toată sinceritatea, pentru că amândouă bucățile fac parte din sufletul meu. Am o singură problemă. Eu sunt una. Am stat și m-am întrebat, ok, bun, care este viața pe care mi-o doresc?
Sincer, viața pe care mi-o doresc nu este să fiu în continuu live cu voi. Promit să fiu în mod periodic și să vin cu inspirație, cu motivație, cu tips and tricks și fel de lucruri concrete care să vă ajute, să vă inspire și să vă ajute să vă dezvoltați business-urile online. Dar nu vreau să fiu non-stop în live-uri. Nu vreau să fiu non-stop în training-uri. Vreau să am și eu viața mea. Vreau să am pauzele mele. Chiar vorbeam cu cineva referitor la cât de mult am muncit în acest an înainte să începem live-ul nostru și îmi spunea și tu meriți o pauză. Da, am decis lucrul acesta și în weekend, în ultima vreme, pur și simplu iau pauză complet. Mă detașez, mă deconectez, petrec timp mai mult cu familia mea, cu fetița mea, dedic mai mult timp activităților care sunt pentru mine și pentru sufletul meu. N-am mai făcut acest lucru de ceva timp. Nu pot să spun că nu am avut timp. Nu pot să spun că nu vroiam să le fac. Pot să spun că poate mi-am ales greșit prioritățile. Poate că m-am simțit responsabilă să duc mai departe niște promisiuni. Eu sunt omul care dacă promit niște lucruri mă țin de cuvânt. Cred că le-am dus la înălțime și cred că le-am dus suficient. A sosit momentul să spun stop. Să spun stop unui drum, acela al mămicilor antreprenori, să las acest bagaj, nu știu dacă îl vom relua în viitor. Deocamdată nu pot să duc în mod profesionist 2 drumuri în paralel, să le susțin pe ambele, iar eu nu știu să fac lucrurile de mântuială. Nu contează că cineva cumpără unul dintre cursurile mele, de exemplu, la o anumită sumă de bani sau o oră de coaching personal sau o jumătate de oră de coaching personal. Am oferit foarte multe servicii private în ultima perioadă pentru că oamenii și-au dorit acest lucru, să stăm de vorbă în direct pe problema lor, să stăm de vorbă în particular, să îi ajut să-și construiască o strategie, să îi ajut ca să progreseze. Și am făcut lucrul acesta chiar și jumătate de oră, după posibilități, după nevoi, fiecare cum a vrut ca să construim împreună, am lăsat acest acces. Pentru mine, dacă jumătate de oră o petrecem împreună, pentru mine acea jumătate este importantă. Acea jumătate de oră este o prioritate. Și cu toată seriozitatea, cu toată implicarea mea, cu toată experiența mea sunt acolo. Nu pot să construiesc 2 drumuri. Este ca și cum ai alergat după 2 iepuri și nu ai ajunge niciunde. Este primul lucru pe care îi învăț pe oamenii care vor să fie, de exemplu, văzuți în social media, apropo de cursul de branding personal magnetic. Decide-te ce vrei. Uneori este nevoie să renunți la ceva bun pentru a construi ceva măreț. De multe ori este nevoie să renunți la o afacere care nu funcționează, astfel încât să o iei de la început. Să știți că oamenii de succes, marea majoritate, dacă stați de vorbă cu ei, sunt oameni care și-au căutat drumurile, au avut foarte multe încercări, au avut foarte multe căderi, au avut foarte multe momente în care au schimbat complet, au avut foarte multe momente în care au luat-o de la început. Sunt oamenii care încearcă din nou și din nou și din nou și din nou până în momentul în care reușesc. Culmea, acest an al pandemiei a venit ca o revelație pentru mulți oameni. Bine, ca un coșmar pentru marea majoritate a oamenilor. Dar să știi că viața ți-a tras o palmă ca și orice altă palmă. Important este să te ridici de acolo și să mergi mai departe. Viața ta nu se termină cu anul 2020. Nu contează ce vârstă ai în prezent. Am avut o discuție cu fetița mea chiar ieri despre
oamenii de succes și oamenii care au un anumit eșec în viața lor sau o situație personală nu tocmai reușită, în fiecare zi poți schimba acest lucru. Îți explic și ție cum mi-am explicat și fetiței mele. Depinde doar de tine. Nu contează dacă în prezent nu ai experiență, poate nu ai facultate, pregătire profesională, poate nu ești suficient de pregătit sau de format în direcția în care crezi că ai putea acționa și te-ai putea dezvolta. Nicio problemă. Important este să începi de undeva. Ai puterea să te schimbi. Ai puterea să înveți în fiecare zi. Nimeni dintre oamenii de succes nu s-a născut direct din burtă de la mama cu toate informațiile antreprenoriale, profesionale, de vânzări, abilități de public speaking sau eu mai știu ce alte abilități considerați voi că aveți nevoie ca să deveniți de succes în viața voastră și în afacerea voastră. Ai în fiecare zi șansa să o iei de la început. Ai în fiecare zi șansa să schimbi ceva. Nu-ți place cum arată viața ta? Nu-ți place ce se întâmplă în afacerea ta? Începe să te gândești, cum pot să fac să funcționeze pentru mine? Cum ar arăta acea viață pe care eu mi-aș dori sau acea afacere pe care eu mi-aș dori eu? Ce am de făcut ca să ajung acolo? Începe să faci primul pas. Știu că poate să fie copleșitor dacă privești în viitor. Am trecut și eu prin multe momente de frustrări, de gânduri, de această autoevaluare personală în care ești copleșit. Cu cât gândești mai măreț, cu atâta de gândești, Doamne, cum o să am puterea să ajung până acolo? Nimeni nu știe. Dar ce pot eu să-ți promit este că de fiecare dată când faci un pas înainte, orizontul tău se va lărgi. De fiecare dată când vei face un pas înainte și vei învăța un lucru nou, cu următorul îți va fi deja mai ușor. De fiecare dată când vei face un pas înainte, multe lucruri necunoscute vor rămâne în urma ta. Ai posibilitatea ca în fiecare zi să faci înainte un pas în viața ta și în afacerea ta. Lasă deoparte circumstanțele, lucrurile care te constrâng sub o formă sau alta, lucrurile care te pun la colț, nu te limitează complet. Nu trebuie să trăiești într-un colț o viață întreagă și sper că înțelegeți nuanța pe care vreau să o spun. Anul 2020 nu te definește. Absolut deloc. Dacă cumva în prezent viața ta este un eșec complet din punct de vedere personal sau profesional sau este dată complet peste cap, astăzi unii oameni sunt din nou izolați în casă, complet, da? Noi restricții. Nu-ți fă griji. Omul, tu, ai posibilitatea să renaști, ai posibilitatea să te reinventezi, ai posibilitatea să te organizezi, să te redresezi, să acționezi, să schimbi. În fiecare zi ai posibilitatea să schimbi modul în care gândești, modul în care reacționezi. Când viața ta se schimbă într-un mod neprevăzut, poți să te demoralizezi, poți să intri în depresie, poți, eu știu, să te sinucizi. Nu cred că este cazul. Pentru ce? Sunt atâția oameni care depind de tine. Ai o viață întreagă înainte. 2020 este doar o virgulă. Într-adevăr, în fraza vieții tale, în romanul vieții tale, în povestea vieții tale, trebuia să existe și o virgulă. Și sunt convinsă că nu a fost singura virgulă din viața ta. Sub o formă sau alta, absolut toți dintre noi am avut, avem și vom avea virgulele noastre. Pentru mine, cea mai mare virgulă din acest an a fost să iau această decizie. Mi-a fost foarte greu, a durat foarte mult, am avut multe discuții cu mine, multe frământări,
dacă voi dezamăgi, dacă este corect, dacă nu cumva pierd financiar sau ca afacere. Pentru că cu toții ne punem aceste întrebări, mai ales când trebuie să faci o schimbare în business-ul tău. Întotdeauna ai senzația aceasta de necunoscut, parcă mai bine mergi pe un drum pe care îl știi deja decât pe unul necunoscut. Nu? Ți se pare că gândim la fel, trăim la fel, simțim la fel? Să știi, ca și mie mi se întâmplă aceste lucruri. A fost foarte greu să iau această decizie, cu toată sinceritatea în adâncul sufletului meu și să spun, bun, ok, închidem o ușă și deschidem o altă ușă. Oprim un business, deschidem alt business. Lăsăm o etapă, trecem la următoarea etapă și rescriem tot ceea ce avem de rescris. Ai puterea în fiecare zi să schimbi. Nu spun că este ușor. Nu spun că nu vei avea nopți nedormite. Vor fi multe momente în care o să te întrebi, inclusiv după ce ai luat decizia, oare a fost bine că am procedat așa? Oare puteam să reușesc mai mult mergând în altă direcție? Oare este momentul potrivit când toată lumea se prăbușește, eu să fac schimbări în acest gen radicale? Cum să iei o decizie? Stai de vorbă cu tine. Pe oamenii din jurul meu îi învăț în mod frecvent să folosească pixul și hârtia. Dacă gândurile tale stau de vorbă în capul tău, așa să-ți imaginezi că o parte a creierului tău dă vină pe partea cealaltă, da? Și tot există acolo un război în mintea ta. Primul lucru este nevoie să iei un pix și o hârtie, pui foaia în două, nu știu dacă se vede din cauza soarelui, da? Foaia în două și de ce da, de ce nu, sau ce înseamnă varianta 1, varianta 2, ideea 1, ideea 2, dacă fac un lucru, dacă nu fac un anumit lucru și începeți să puneți gândurile pe hârtie. Stați de vorbă cu voi și cel mai important, ce-ți dorești? Cum vrei să arate viața ta? Ce te-ar face fericit? Să știi că într-un final, dacă nu-ți găsești echilibrul sufletesc, nu-ți vei găsi nici echilibru financiar. Din punctul meu de vedere, sunt complet legate. O afacere de succes niciodată nu are la bază un om defect sau un suflet defect. O afacere de succes se poate prăbuși complet într-un timp foarte scurt pentru simplu fapt că nu ești cu mintea acolo, că ești cu mintea la problemele tale personale, că sufletul tău nu este în regulă și sufletul tău nu este ok. Pune-ți sufletul pe hârtie, ia niște decizii care să te ajute să te îndrepți într-o direcție favorabilă, în primul rând, pentru ceea ce îți dorești să se întâmple în următorii ani. Nu spun că trebuie să fie o decizie pe viață, asta este frumusețea lucrurilor. Iei o decizie, viața ta n-a fost ok, poți să schimbi din nou. Apropo de faptul că în fiecare zi ai posibilitatea să schimbi. Vă încurajez să etichetați în comentariile acestui live toți prietenii care credeți că au nevoie de acest live, au nevoie să audă o părere din partea unui profesionist care și-a întors viața pe dos, a făcut schimbări majore, care credeți că au nevoie de această încurajare, să audă în mod direct. Poți să te schimbi, poți să faci o schimbare, poți să greșești. Nu-ți place mâine, poimine, peste un an, 2, poți să schimbi din nou. Nu trebuie să rămâi o viață întreagă ancorat în situații care nu te mai definesc. Este normal să schimbi. Antreprenorial se spune că odată la 5 ani direcția ta se va schimba sau se va adapta într-o oarecare formă.
Sau va trebui să modifici pentru că dorești mai mult. Sau poate contextul economic te va împinge ca să faci anumite schimbări. Sau poate pur și simplu cererea din piață va dicta anumite schimbări în afacerea și în activitatea ta. Să nu crezi că dacă ai o idee genială și o afacere perfectă, în acest moment ea va fi la fel pentru următorii 20 de ani. Vor fi multe schimbări. Să știi că este un lucru pozitiv. Schimbarea te ajută. Ce a făcut 2020 pentru noi toți ne-a obligat să ne schimbăm. Să știi. Sunt mulți oameni care au spus anul 2020 este anul în care trebuie să ne adaptăm. Nu e adevărat. La ce să te adaptezi? Să nu mai lucri nimic? Să nu mai faci nimic? Ok, poate afacerea ta nu merge. Încearcă altceva. Începe să faci un lucru nou. Vino și învață. Ai posibilitatea, de exemplu, să înveți alături de mine foarte multe lucruri care să te ajute. Să crești, să te faci cunoscut, să-ți crești un business prin social media, să-ți crești vânzările, să folosești telefonul mobil în avantajul tău. Sunt foarte multe cursuri, foarte multe oferte de pregătire profesională. Poți să înveți ceva complet nou. Poți să-ți transformi o pasiune sau un hobby într-un business. Poți chiar să îndrăznești și mai mult de atât. Dacă consideri că poți să înveți pe alții din experiența ta, poți să fii la rândul tău trainer sau coach. Dacă ai o pasiune care are anumite rezultate, noi suntem capabili să-i învățăm și să-i ajutăm pe cei din jurul nostru să meargă înainte, să se realizeze în viață. Dacă tu ai realizat ceva în viața ta și tu ești capabil să-i înveți pe cei din jurul tău, crede-mă. Da, într-adevăr, va trebui să muncești în direcția respectivă, să-ți câștigi credibilitatea, să-ți câștigi experiența în această nouă activitate, dar vreau să știi că poți să faci acest lucru. Și absolut toate lucrurile se pot învăța. Sunt atâtea oportunități în ziua de astăzi, apropo de online. Ce nu știi despre mine și anul 2020, în ultimul rând, este că anul 2020 se va încheia în forță. A început în forță și pentru mine se va încheia în forță. Și nu oricum, ajutând oamenii din jurul meu ca să se lanseze, să crească, să se dezvolte și să transforme afacerile lor la superlativ în tot ceea ce înseamnă social media. Închidem o ușă, deschidem o altă ușă. Voi închide absolut toată activitatea mea existentă de până acum în ceea ce privește mămicile antreprenori, inclusiv grupul suport gratuit. Au fost foarte multe gânduri, foarte multe frustrări. Invit persoanele care mă urmăresc, își doresc să mă urmărească în continuare, să urmărească pagina mea business, să urmărească e-mail-urile de la mine, pentru că voi relua comunicarea cu voi. Cine nu este interesat, nicio problemă, ne luăm la revedere. Pot să înțeleg că poate m-ați urmărit până în prezent pentru anumite informații. Dar, dacă îți dorești informații în ceea ce privește brandingul, dezvoltarea personală și antreprenorială, în a-ți construi o imagine profesionistă în piață, ce înseamnă să fii profesionist în social media, ce înseamnă să atragi în mod organic, ce înseamnă să reușești să te descurci în afacerea ta online fără să cheltui bani, ce înseamnă să-ți dublezi sau să-ți triplezi afacerea în 90 de zile. Atunci, fii cu ochii pe mine, pentru că vom face foarte multe lucruri în următoarea perioadă pentru a veni în ajutorul micilor antreprenori. Consider că la ora actuală, și acesta a fost feedback-ul pe care l-am primit în jurul meu de la foarte multă lume, consider că aici pot să ajut cel mai mult în acest moment, prin experiența mea, prin rezultatele mele.
Sunt foarte mulți oameni care efectiv nu știu ce să facă, cum să acționeze, cum să se descurce, cum să se organizeze. Vorba aia, de unde să încep și unde sunt clienții mei și cum să mă fac cunoscut, cum să îmi cresc vânzările. Eu știu să te învăț și știu să te ajut. Mă bucur că am această experiență, că am această posibilitate și nu doar experiența social media, ci și experiența de viață, experiența antreprenorială. Multă lume se întreabă: Alina, oare sunt lucruri pe care tu nu știi să le explici sau pe care tu nu știi să ne înveți? Nu știu, probabil că sunt. Dar de-a lungul vieții am fost pasionată de foarte multe lucruri, am acționat în fel și fel de direcții, am învățat enorm de multe lucruri noi și îmi face plăcere să le împărtășesc cu oamenii din jurul meu. Pot să fiu un business coach pentru că am experiența de business. Sunt un mic antreprenor de la vârsta de 11 ani, când eram florăreasă pe piață ca să am banii mei și să contribui la activitatea, la firma familiei, să creștem afacerea de familie. Pot să fiu un business coach pentru că am dat faliment de mai multe ori și m-am ridicat din nou. Eu am pășit deja pe unde tu poate urmează să treci. Știu să-ți spun cum să te ridici, știu să te învăț ce să faci. Știu să te învăț legat de social media pentru că inclusiv eu am învățat. Știu ce înseamnă să te uiți în jurul tău și să te gândești: bun, hai să vedem ce am de făcut. Să postez într-o grămadă de grupuri, să trimiți o grămadă de mesaje. Acesta este oferta mea extraordinară de care tu ai nevoie. Știu ce înseamnă să îți răspundă cineva la modul foarte tranșant: tu mi-ai cerut prietenia doar ca să-mi trimiți oferta ta? La momentul respectiv, acele cuvinte parcă mi-au căzut așa, ca și tavanul în cap. Știu, am făcut foarte multe greșeli, dar am învățat, am rezultate, ajut oamenii, ei au rezultate, își dublează, își triplează afacerile. Există creștere, există soluții. Îmi doresc să construiesc o comunitate activă de antreprenori. O comunitate activă care să aibă rezultate, în care să fii îndrumat, antrenat, încurajat în ceea ce privește afacerea ta pe rețelele de socializare. Aici este prezentul și viitorul în tot ceea ce privește business-ul online. Sunt multe lucruri, nu spun că nu sunt importante, cum ar fi un website, de exemplu. Categoric vine și îți dă un plus în ceea ce privește imaginea online. Dar la ora actuală, cea mai rapidă formă prin care poți, într-un timp extrem de scurt, să te faci cunoscut, să ai vânzări, să crești, este social media. 70% din vânzări se întâmplă aici. Veți observa că urmează Black Friday, veți observa că urmează sărbătorile de Crăciun. Este foarte probabil, posibil, se spune, se vorbește, că va urma probabil o nouă perioadă de izolare. O să vedeți cât de mult o să explodeze vânzările online și vânzările prin social media. Acesta este prezentul, acesta este viitorul. Poate din punct de vedere al vieții personale vom reveni la lucruri normale, dar aspectul de vânzări online, aspectul social media a luat un salt atât de mare, atât la nivel național cât și global, încât niciodată lucrurile astea nu vor mai da înapoi. Dacă în urmă cu 6 luni foarte mulți oameni nu aveau nici măcar un card, da? La ora actuală veți observa că inclusiv instituțiile de stat, marea majoritate, urmează să le accesăm pentru servicii online.
Totul se direcționează către online. Social media este mai puternic ca niciodată. Dacă înainte oamenii nu aveau încredere, nu erau deschiși să facă cumpărături, astăzi vrem să vedem cine ce are de oferit, să discutăm, ne ajutăm, reciproc, colaborăm. Acesta este prezentul, acesta este viitorul. Te încurajez ca să iei exemplul meu personal. Sunt 5 lucruri pe care ți le-am spus despre mine în acest an pe care probabil nu le știai. Primul lucru, am început anul în forță. Al doilea lucru, m-am dus în cap ca și mulți dintre voi. Al treilea lucru, m-am reinventat. Da? M-am reinventat complet și vă încurajez să faceți acest lucru. Am strâns fiecare gram de forță și de încredere și m-am încăpățânat să merg înainte. Prima regulă pentru succes este, da, oamenii de succes sunt cei care nu renunță. Ăsta este primul lucru pe care trebuie să-l îndeplinești. În al 4-lea rând, am stat de vorbă cu toate frustrările mele și am luat o decizie de aceea de a merge înainte. Și nu în ultimul rând, sunt cât se poate de hotărâtă să termin acest an în forță, să învăț și să ajut cât mai mulți oameni în jurul meu să învețe în pași simpli, să se descurce, să fie descurcăreți. Luați exemplu de la mine. Eu nu pot să spun neapărat că sunt o expertă, deși pregătirea mea profesională și experiența mea este destul de mare, prefer ca să fiu recomandată prin rezultatele muncii mele și prin intermediul oamenilor pe care îi ajut zi de zi și care participă la cursurile și la trainingurile mele. Dar dacă pot să spun ceva despre mine, este că sunt descurcăreață, sunt încăpățânată, sunt dispusă să învăț lucruri noi, sunt dispusă să încerc din nou dacă nu am reușit, sunt dispusă să-mi suflec mâinile, nu mi-e rușine să fac nimic, să știți. Niciodată nu mi-a fost rușine în viață să muncesc. Dacă astăzi fac traininguri online, mâine pot să fac curățenie la scări de bloc, n-am nicio jenă cu treaba asta. Întotdeauna am avut o atitudine verticală, o atitudine profesionistă, am încercat să fiu cea mai bună versiune a mea și fac lucrul acesta în fiecare zi și în fiecare zi inspir și îndrum oamenii din jurul meu în această direcție. Sper că acest live de astăzi să vă încurajeze, să vă inspire, să vă scuture puțin, dacă este cazul. Anul 2020 încă nu este gata. Dacă încă îți plângi de milă, dacă încă ești deznădăjduit, dacă încă nu știi ce să faci să te ridici, ține aproape de mine, pentru că am un plan pentru tine și pentru toți cei care doresc să meargă la nivelul următor. Vă încurajez ca să urmăriți pagina mea business, e-mail-urile de la mine. Urmează noi și noi surprize pe care le pregătesc pentru mici întreprinzători, antreprenori, liberi profesioniști, oameni care vor să facă ceva în viața lor, o sursă financiară, da? Mulți dintre voi nu îndrăzniți să vă numiți antreprenori, deși eu vă provoc mereu, faceți acest pas, începeți să gândiți ca și antreprenori, începeți să vă priviți ocupația ca pe o afacere, începeți să gândiți profitabil, da? Și cu focus pe dezvoltare, pe progres și se vor întâmpla multe minuni în viața și în afacerea voastră. Progresul apare acolo unde ai pretenția să fie prezent, să știi, niciodată progresul nu se întâmplă de la sine. Trebuie să ceri progres în viața ta și să acționezi în acea direcție. Iar eu voi veni în ajutorul tău cu ceea ce înseamnă afaceri online, social media și succes. Vă îmbrățișez, vă doresc un weekend fantastic, vă mulțumesc că ați fost într-un număr atât de mare, vă încurajez să dați share pe profilul vostru în grupurile din care faceți parte, să etichetați persoanele care au nevoie de încurajare în acest moment, au nevoie de acest live. Reușim împreună, este o promisiune de care mereu m-am ținut de cuvânt și mă voi ține în continuare. Trecem la nivelul următor
în ceea ce înseamnă social media business. Pa, pa! Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen.